Conservele din fructe și legume preparate după rețete tradiționale de gospodinile satului Colibaș s-ar putea să ajungă în anii următori pe mesele consumatorilor din toată euroregiunea Dunărea de Jos. Ca obiectivul menționat să fie unul real, 20 de producători locali, în numărul cărora vor fi cele mai iscusite gospodine ale satului care știu să prepare conserve după rețete învățate de la mame și bunici, vor beneficia de instruiri în vederea formării lor ca procesatori de legume și fructe. În același scop, în localitate va fi creat un centru de procesare a producției pomilegomicole. Garanția că cele menționate vor fi realizate o constituie grantul de circa 500.000 euro pe care Uniunea Europeană îl oferă pentru implementarea proiectului, crearea unei rețele trilaterale pentru dezvoltarea și marketingul produselor agroalimentare locale și tradiționale în euroregiunea transfrontalieră Dunărea de Jos. Administrația publică locală speră că proiectul va fi cu bătaie lungă. Produsele agroalimentare tradiționale în euroregiunea Dunărea de Jos ulterior vor ajunge și pe piețele Uniunii Europene. Primarul satului Colibaș, Ion Dolganiuc. Sunt bucuros că Primăria Colibaș este beneficiar în cadrul proiectului operațional trilateral România, Ucraina, Republica Moldova. Am fost selectați ca parteneri în cadrul acestui proiect, a cărui obiectiv general este îmbunătățirea performanței economice în zona transfrontalieră Dunărea de Jos, Tulcea, Odessa, Cahul, în scopul stimulării inițiativelor economice locale. Urmează să fie create în fiecare localitate Colibaș, Moldova, Autcanoso, regiunea Odessa, comuna Sarichioi, județul Tulcea, România, centre de procesare a producției agroalimentare, unde urmează să se producă conserve tradiționale locului, care să fie comercializate în aceste trei țări și Uniunea Europeană. Este un pas real de integrare în marea familie a Uniunii Europene. Ion Dolganiuc. Proiectul va deschide perspective pentru dezvoltarea economiei locale. Se așteaptă ca centrul de procesare a fructelor și legumelor să aibă și rol de incubator de afaceri în mediul rural. Producția procesată a celor peste 40% din locuitorii satului care se ocupă cu creșterea legumelor va putea fi comercializată prin rețeaua trilaterală în arealul euroregiunii transfrontaliere Dunărea de Jos. Dacă lucrurile vor merge cum scrie la carte, legumicultorii de la Colibaș vor avea cu o problemă mai puțin. Specialist al primăriei Vyacheslav Florea. Comercializarea producției este permanent o problemă destul de dificilă pentru oamenii noștri și legată asta în primul rând cu aceea că Moldova e destul de mică, nu sunt piețe de desfacere. Plus la asta este o perioadă când sunt o sumedenie de legume și oamenii sunt nevoiți să le vând la un preț utilizoriu. Crearea unei secții de prelucrare legumelor a dat posibilitatea ca în perioada când legumele sunt în surplus pe piață să fie procesate. Vyacheslav Florea. Chiar din start, proiectul a provocat un interes sporit din partea gospodinilor. Valentina Cojan este sigură că ghiveciul de legume sau mâncărica, cum îi se spune la Colibaș, va fi pe placul consumatorilor din tot spațiul Uniunii Europene. Toate legumele se călesc în ulei și se lasă să fiarbă la foc încet și jumătate de zi. Asta e tradițional de la bunici, am moștenit tot. E gustoasă și e natural tot. Socot că o să le placă și lor. Pentru Radio Moldova Actualități, Agripina Manuil.